Noi vă susținem și credem în voi, este declarația făcută de senatorul american John McCain la întâlnirea de joi, 17 aprilie, cu prim-ministrul Iurie Leancă, ce a avut loc la guvern. John McCain a declarat că SUA va ajuta Republica Moldova, care parcurge o perioadă importantă în drumul său spre Uniunea Europeană. Oficialii de la Washington și Iurie Leancă au discutat despre importanța intensificării dialogului bilateral, atragerea investițiilor americane și intensificarea relațiilor comerciale dintre cele două state, sporirea securității energetice, evoluțiile din regiune și reglementarea conflictului transnistrean. Premierul Iurie Leancă a exprimat convingerea că dialogul strategic lansat în cadrul vizitei sale recente în SUA va aduce cooperarea bilaterală la un nivel calitativ nou prin crearea unui mecanism permanent de consultări, astfel încât acest dialog să se transforme într-un parteneriat strategic. John McCain se află la Chișinău pentru a doua oară. Prima sa vizită oficială a avut loc în anul 2011.